lor, de depozitarea lor și este un întreg, cum să spun, dincolo de liniștea sălii de lectură, este o forfoteală ca într-un stup de albine, în care fiecare trebuie să știe exact cum să-și ducă la bun sfârșit părticica de ce îi revine, așa încât utilizatorul să aștepte cât mai puțin, să primească acces la ceea ce își dorește. Suntem o bibliotecă care a fost care beneficiază de foarte multe baze de date. Achiziționăm în ritm semnificativ astfel de baze de date, pentru că la ora de față trebuie să dublăm efortul de achiziție de carte scrisă cu periodice și cu e-book-uri și așa mai departe. De asemenea, facem schimb cu foarte multe alte biblioteci din țară, din străinătate, atunci când ceea ce se regăsește în biblioteca noastră nu este suficient. Aș vrea să precizez că avem 15 filiale în aproape toate facultățile Universității București. Aș menționa că cele 3 facultăți din cadrul teologiei nu au filiale ale Bibliotecii Centrale Universitare și, cum bine știți, în baza parteneriatului pe care acum 2 săptămâni l-am încheiat cu Patriarhia Română, căutăm soluții pentru a oferi acces și studenților, în primul rând cercetătorilor, cadrelor didactice universitare din facultățile de teologie în cadrul, chiar acolo și nu numai la unitatea centrală. Deci avem 15 filiale din 19 facultăți ale universității, ceea ce crește complexitatea coordonării și a interfațării și din punct de vedere informatic dintre unitatea centrală și bibliotecile filiale. Este limpede, cartea de vizită a Bibliotecii Centrale Universitare din București este una impresionantă, atât prin trecutul ei extraordinar, dar iată și printr-un posibil prezent care poate deveni și el unul cel puțin acceptabil, este deja acceptabil. Am pomenit de moderna sală de lectură pe care o cunoaștem, dar, după cum bine spuneați, evident mai sunt lucruri de adăugat. Ați pomenit de echipa care vă înconjoară, formată din oameni care în mod evident sunt reținuți în acest spațiu, nu de salariile pe care le primesc, ci de dragostea lor pentru carte. Când vorbești despre un bibliotecar, practic vorbești despre un om care citește, a cărui meserie este aceea de a umbla cu cărțile, de a citi. Din câte știm însă, climatul secolului în care trăim, condițiile, mai ales în România, nu mai favorizează suficient lectura. De aceea și asupra profesiei de bibliotecar a început să planeze o imagine falsă. Mulți își imaginează, fără să știe despre ce e vorba, un bibliotecar ca pe un vetust șoarece de bibliotecă. După cum cred că v-am mai spus, dumneavoastră contraziceți cu mult succes această imagine. Sunteți un om dinamic, un manager desăvârșit, cu o experiență bogată în domeniu, dar din câte știu și am citit lucrul acesta, în repertoriile europene ale profesiilor, bibliotecarul este înregistrat ca specialist în științele informării, ca o persoană care gestionează informația și o comunică. În România, din câte știu eu, dar poate mă contraziceți, în orice caz ne lămuriți, statutul bibliotecarului nu este unul la fel de fericit. Un bibliotecar este o persoană care, în mod firesc, are o pregătire polivalentă, trebuie să aibă virtuți manageriale, cum spuneam, o cultură profesională bine articulată și așa mai departe. Ce credeți că puteți face dumneavoastră, din postura privilegiată în care vă situați acum, pentru resuscitarea interesului nu doar pentru bibliotecă, ci și pentru meseria de bibliotecar? Vă stă în putință să ameliorați cumva prin anumite propuneri amendarea pozitivă a statutului bibliotecarului sau asta depinde exclusiv de Ministerul Învățământului? În România sunt mai multe tipuri de biblioteci.
Unele se subordonează Ministerului Culturii și Patrimoniului Național. În cazul Ministerului Educației, Cercetării, Tineretului și Sportului sunt 4 biblioteci centrale universitare, cea din București, Cluj, Iași și Timișoara, dar mai avem și bibliotecile subordonate autorităților publice locale, bibliotecile județene, Biblioteca Metropolitană și așa mai departe. Din punct de vedere al reglementărilor, lucrurile nu sunt atât de interesante. Sigur că lipsesc multe și că noi ne-am dorit să mai ameliorăm, să îmbunătățim cadrul legal din perspectiva asta. Se fac eforturi pentru transpunerea în realitatea unei idei foarte bune, Consiliul Național al Bibliotecilor, unde să fie reprezentate toate aceste instituții, dacă vreți, așa încât să se coordoneze un pic eforturile la nivel național pe proiectele mari de digitalizare, pentru stabilirea unor priorități și așa mai departe, de plasare, dacă vreți, de reașezare a bibliotecii în peisajul instituțional românesc. Prin urmare, dacă bibliotecile, spuneați dumneavoastră că percepția este de șoarece de bibliotecă, nici bibliotecile nu mai sunt ce erau. Ele nu mai sunt doar niște depozitare de cunoaștere, ci modul în care administrezi această cunoaștere poate să producă la rândul cunoaștere plus valoare. Prin urmare, și bibliotecarul trebuie să devină un ghid, dacă vreți, prin care să vină în ajutorul celui care încearcă să se orienteze în vasta, de necuprinsa mare de informații și de cărți și de cunoaștere în care plutim la ora de față, fără repere foarte clare. Modul în care alcătuiești colecțiile, în care ți le dezvolți, deja, dacă vreți, operează o selecție după niște criterii de valoare, încercăm. Modul în care construiești motoarele de căutare pentru bazele de date și care sugerează celui care încearcă să se orienteze, nu? Îi sugerează un drum pentru a cunoaște, nu? A-și orienta efortul. Prin urmare, bibliotecarul astăzi nu mai... Sigur, este un om care iubește cultura, într-un fel sau altul, sau ar trebui să fie. Și e un om care trăiește printre cărți. E un om care trăiește printre cărți și printre cititori. Dincolo de asta, ne dorim de la Biblioteca Centrală Universitară Carol I, prin faptul că are acest noroc de a include o seamă de facilități culturale, ca să le zic așa, respectiv aula, săli de conferință și așa mai departe, unde noi organizăm o seamă de conferințe, încercând să reînnodăm tradiția cu criteriul de odinioară, dacă vreți. Deci încercăm prin organizarea de evenimente, prin încheierea de parteneriate complexe, să fim chiar mai mult decât o bibliotecă în sensul clasic, să fim un pol care să iradieze cultură de bună calitate, care să facă mai atractiv pentru tânăra generație tot ceea ce înseamnă valoarea, dar mediată atât prin evenimente, cât și prin cărți, baze de date periodice. Nu e suficient să conștientizezi pe cineva că un lucru e valoros, contează enorm să-i arăți și drumul spre accesul la el. Și asta înțeleg că face o bibliotecă modernă. Mă bucur că ați subliniat această schimbare de paradigmă. O bibliotecă modernă, cum este Biblioteca Centrală Universitară,